Orice om face ce vrea el pe rețeaua lui de socializare. Eu bag un negativ de ăsta șmecher. Ia auziți. Ia auziți că cântă Antonio prin cap aici și ne la cap. Ia auziți. Mai au și alții copii, dar eu am păpușa Barbie, mă. O păpușă adevărată, e de Dumnezeu pictată, mă. Fata mea, valoarea mea, ea e bogăția mea, ea e averia din casă. Fata mea cea mai frumoasă, fata mea, valoarea mea, ea e bogăția mea, ea e averia din casă. Fata mea cea mai frumoasă.